Am să citesc iarăși din Giurgiu acum un titlu. Nicolae Bădălău. Citez: atacurile la persoană nu și-au rostul. Referirile sunt făcute la adresa PNL-ului. Deci cei de la PNL declanșează tot timpul atacuri la persoane. Este amintit aici și domnul Dumitru Beanu și așa mai departe. Haideți să vă spun în felul următor. Deci, Mustățea ALDE, Bădălău PSD. Ei au avut pârghile județului din toate punctele de vedere. În zona media, în zona site-urilor, 8 site-uri sau 9 site-uri din 10 sunt ale lor. Ei sunt cei care, de fapt, fac atacuri la persoană și dovada am discutat-o împreună acum un sfert de oră. Adică, în momentul în care ai descoperit, să spun ceva, și o dai public, ăla nu este atac la persoană. Ăla este informarea cetățeanului, care să ia decizia în cunoștință de cauză. Dar în momentul în care spui surse din interior ne-au dezvăluit că Mihnea Boierescu dă cu subsemnatul și cu nu mai știu ce dă și nu mai știu pe unde și din care motiv, asta este de fapt atac la persoană. Iar atacul ăsta la persoană s-a întâmplat din sediul PSD-ului, nu de pe nu știu care stradă lăturalnică, nu știu care apartament unde scrie o jurnalistă sau o așa zisă jurnalistă la Giurgiu acum. Deci, practic, ăsta e un atac al PSD-ului la persoană. Dar, trecând peste realitate, rezumându-mă doar la ce spune domnul Bădălău, da, într-adevăr, atacurile la persoană nu și-au rostul. E un lucru mic să ataci o persoană. Ataci un principiu, ataci un partid, ataci o doctrină, dar să ataci un om, nici eu nu sunt de acord cu așa ceva. Știu că sunt perceput că de fapt aș fi în spatele unor atacuri la persoană. Nu e adevărat, eu nu fac asta. Dar recunosc că eu sunt cel care am inițiat această rețea de rețele de socializare, dacă vreți, care are de fapt rolul de a trezi conștiința civică a electoratului, a oamenilor care sunt afectați de deciziile celor puțini de la putere. Pentru că dacă fiecare strigă pe ulița lui, nu o să fie niciunul băgat în seamă. Dar dacă toți strigă în același loc, au o șansă. Eu nu le garantez că o să și câștige, dar măcar au o șansă ca vocea să le fie auzită. Și așa, practic, se naște un curent și curentul ăsta chiar are posibilitatea să schimbe ceva. Mi s-a spus la un dat că sunt un guru al mediei sau al new media sau... Nu sunt un guru. Eu până acum 6 luni de zile nici măcar nu deschideam Facebook-ul. Deci aveam profil personal, aveam o asistentă care se ocupa, dar mi era total necunoscut. De atunci trebuie să spun că îmi dau doctoratul. Iar acest segment de new media, adică Facebook-ul, rețele de socializare, au venit ca o contrapondere, ca o reechilibrare a balanței în lupta împotriva ALDE și a PSD-ului, care domină toate site-urile pentru că ei sunt la putere și au bani. Au bani să-și plătească domenii, după cum v-am arătat, au bani să-și plătească sedii, au bani să-și plătească scriitorii năimiți. Eu n-am nicio problemă cu ei, sunt mercenari în foc și la urmă fiecare trebuie să mănânce. Eu nu sunt supărat pe doamna Oana Călin, dar eu sunt sigur că fără șeful ei, ea n-aș fi mișcat un pix, o cariocă nu s-ar fi așternut pe hârtie. Deci sunt de acord cu domnul Bădălău și sper să se țină de cuvânt. Atacurile la persoană n-ar trebui să-și aibă... Dar încă o dată, acest îndemn era adresat liberalilor. Păi știți cum e? Strigi hoțul, o strigi tare, ca astfel să nu vadă lumea cât de poți ești.